Astăzi e 1 mai, sărbătoarea solidarității oamenilor muncii. Istorie neuitată. În capitală au fost reînhumate jertfele represiunilor politice. Veteranul Marelui Război pentru apărarea patriei Ion Sicinski a împlinit 101 ani. Bine v-am găsit, Ora Știrilor, în emisia Primului Post Nistrean de televiziune. Noi continuăm să vă aducem la cunoștință principalele evenimente din Republică. Cum a fost această zi și prin ce se va memoriza ea? Urmărim chiar acum. Astăzi e 1 mai, sărbătoarea păcii și a solidarității oamenilor muncii. Ea a apărut la începutul secolului 20. Se schimbă generații, dar timpul întotdeauna îi alege pe cei puternici, gata către noi realizări, cu entuziasm de muncă și care, cu optimism, construiesc un viitor pentru copiii și nepoții săi. Lucrul creator al nistrenilor e fundamentul pe care se formează potențialul Republicii noastre, baza unui stat stabil, dezvoltat politic și social. Astăzi, în fața nistreniei, sunt sarcini de consolidare ulterioară a statalității. Sunt convins că dezvoltarea Republicii Moldovenești-Nistrene și în continuare se va forma pe tradițiile de muncă, care se bazează pe lucrul rodnic, care unește societatea nistreană înmulțindu-i realizările. Iar acum haideți să facem o incursiune în istorie. Sărbătoarea solidarității oamenilor muncii a apărut în Vâltoarea de la începutul secolului 20. Erau demonstrații, oamenii își exprimau opinia privind durata zilei de muncă, achitarea, alte probleme ce apăreau. Acest lucru s-a răspândit în întreaga Europa și în sfârșit în 1905 și în Rusia, în contextul primei revoluții ruse. Pe aceste fotografii e demonstrația de sărbătoare de la Tiraspol, pancarte cu lozinci, baloane multicolore și flori. Luam cu noi flori, desigur liliac pe care îl aveau toți, cântam cele mai vesele cântece. Pace, muncă mai, drapele cu asemenea lozinci pot fi găsite în Târnauca, în muzeul nostalgiei sovietice Casa Baboi. Natalia Tolucenco povestește, marșul deseori se transforma într-o demonstrație de modă. Trecea coloana de studenți, tineri, frumoși, îmbrăcați modern, pe acele timpuri la modă erau haine din cremplin, paltoane, sacouri, fuste, încălțăminte pe platformă. Timp petrecut la natură, în compania prietenilor, acestea sunt astăzi primele asociații legate de 1 mai. Zile de odihnă și frigărui pregătiți cu suflet, cu multă dragoste. Locul demonstrațiilor de cândva l-au ocupat picnicurile. Pentru cineva pur și simplu zile de odihnă în plus, pentru alții și un motiv de nostalgie după timpurile sovietice. Astăzi, în Republică, oamenii muncii au fost desemnați cu titlul cel mai bun în profesie. La Dubăsari, la mitingul consacrat Zilei Internaționale a Solidarității Muncitorilor, au venit diverse generații. Mulți își aminteau cum în timpurile sovietice, în ziua de 1 mai, participau cu colectivul întreprinderii sau organizației la demonstrația de sărbătoare. De atunci au trecut 10 de ani, dar de fiecare dată își aduc aminte de acele momente. Amintirile despre această zi sunt foarte bune. Întotdeauna era frumos, multe baloane, flori, drapele. Piața centrală era aglomerată. Veneau lucrătorii întreprinderilor, organizațiilor locale. Consider că tradiția de 1 mai trebuie continuată. În suflet am păstrat această zi și cât voi trăi va fi în memorie. Ea era așteptată de toți. La demonstrație veneau cu colectivele de muncă, cu familia. Acum sărbătorim această zi nu atât de pompos ca în timpurile sovietice. Trăim într-un timp complicat, dar vreau să menționez că în casele noastre este luminos și cald. La timp sunt achitate salariile, pensiile, indemnizațiile sociale. Sunt efectuate lucrări de reparație capitală a grădinițelor, școlilor, caselor de cultură. În oraș, în curând, va începe construcția complexului sportiv. Astăzi un șir de colaboratori ai diverselor întreprinderi și organizații au fost desemnați cu diploma cel mai bun lucrător. Apoi a fost prezentat un concert de sărbătoare. Cetate din Bender, în ajun în Parcul Nevski, a început sezonul sărbătorilor la aer. Picnicul de 1 mai a deschis perioada festivalurilor. Bender, Parcul Nevski, în ajun a startat festivalul de 1 mai. În listă, concerte, ștafete sportive și concursuri, plus frigărui, fără de care nu poate fi imaginat niciun picnic. Toate acestea sunt organizate pentru întreaga familie.
În centrul atenției, odihna activă. Pentru cei care doresc să-și demonstreze logica, șah. Regulile sunt tradiționale, dar iată, în loc de figuri, apă dulce. La sfârșit, învingătorul primește premiul. Iată terenul pentru sportivi, volei, basket, fotbal, pentru cei care doresc să-și măsoare forțele arm wrestling. Anterior m-am ocupat cu kickboxing-ul, de aceea am și învins. Am venit pe acest teren 15 minute în urmă și deja am biruit 3 băieți. Și ce fel de sărbătoare fără de muzică? Pe scena Parcului Nevski, concert. Au participat colective de creație din Bender, în repertoriu, hituri moderne și melodii din filmele îndrăgite. Au fost invitați și artiștii circului de stat nistrean. Я из той страны, где все детские желания исполняются. Un program cu multe surprize și acesta e doar începutul sezonului. În anul curent vor fi festivaluri tradiționale de Ziua Familiei, a Dragostei și Fidelității, Festivalul Strugurilor și multe, multe altele. Festivalurile în cetatea Bender vor avea loc până la răcirea timpului. Istoria trebuie păstrată în forma ei inedită. Trebuie stabilit numele tuturor celor viața cărora a fost întreruptă inuman. La complexul comemorativ al jertfelor represiunilor politice din anii 1937-38 a avut loc ceremonia ordinară de reînhumare a cetățenilor împușcați mai bine de 80 de ani în urmă. Datorită săpăturilor efectuate aici au fost depistate multe nume noi ale jertfelor marii terori. Din cele 4.500 de persoane exhumate, aproape 4.000 sunt identificate. Un lucru colosal de cercetare a contribuit la găsirea familiilor, nu numai a jertfelor, dar și a celor care au semnat ordinul de împușcare și care au executat condamnarea la moarte. Memoria celor plecați din viață a fost cinstită cu o clipă de reculegere. Mai bine de 600 de condamnați la moarte și-au găsit acum liniștea, nu în groapa de împușcare, dar în mormântul frățesc. Gândiți-vă numai, pe această mică porțiune de pământ, 4.500 de persoane au fost omorâte fără de vină. Este o tragedie. Cred că mulți își adresează întrebarea, de ce s-a întâmplat așa când semnătura unei persoane a condamnat la moarte 1.000.000 de cazaci, numai pentru că erau păstrători ai tradițiilor și credinței Imperiului Rus? De ce s-a întâmplat așa că o rudă a depus mărturii false contra apropiatului său? E greșit a considera că totul depinde de cineva, iar noi suntem la o parte și de noi nu depinde nimic. De fiecare din cei care se află aici depinde viitorul nostru, de atitudinea față de oameni, de dragoste, de binefacere, capacitatea de a ierta. Faceți fapte bune, nu depuneți mărturii minciunoase, iubiți-vă apropiatul. Dacă lanțul istoriei va fi rupt, dacă va fi dat uitării măcar un episod, aceasta va duce la urmări tragice, consideră prezidentul. Exemplu sunt represiunile anilor 30 ai veacului trecut. Dumneavoastră, dragi nistreni, faceți un lucru mare în primul rând pentru sine, pentru copii, nepoți, urmașii să cunoască și să țină minte ce reprezintă istoria. Ea pe alocuri e tragică, nu întotdeauna e luminoasă, are variate perioade prin care au trecut rudele noastre. Potrivit cercetărilor, lucrările de exhumare pe teritoriul cetății din Tiraspol sunt încheiate deja, aceasta e ultima reînhumare. 5 ani aceste fete și băieți au realizat o muncă grea, au făcut serviciu în numele adevărului istoric. Toate acestea sunt necesare pentru noi, pentru ca copiii și nepoții noștri să știe, să țină minte, să nu se mai repete așa ceva. Serviciul divin a fost oficiat de reprezentanți ai diferitor confesiuni religioase. La mormintele celor înhumați au fost depuse flori vii. În continuare, cei prezenți au vizitat muzeul din beciul de pulbere al cetății. Fiecare exponat povestește despre tragedii umane. Pe teritoriul complexului comemorativ se află și biserica în cinstea mucenicilor și martirilor ruși. Aici ard lumânări în memoria fiecărei jertfe a represiunilor politice. În capitală, la Memorialul Gloriei, a fost cinstită memoria lui Nicolae Ostapenko. Președinte al Comitetului Executiv și Sovietului Raional Slobozia a murit 31 de ani în urmă.
Prietenii, cunoscuții și rudele lui Nicolae Ostapenko s-au adunat în locul înhumării lui. La 23 aprilie 1992, mașina de serviciu a lui Nicolae Ostapenko a fost împușcată în apropierea satului Caragaș de către membrii grupului terorist Bujor. În seara zilei de 30 aprilie, Nicolae Ostapenko a decedat în spital. A fost înmormântat la Tiraspol, la Memorialul Gloriei. Nicolae Ostapenko a fost decorat post-mortem cu medalia Apărător al Nistreniei, Ordinul Republicii și Ordinul pentru Vitejie Personală. În ajun, lucrătorii sferei sociale de deservire la domiciliu au marcat ziua profesională. La Dubăsari, de lucrul dat se ocupă 49 de persoane. Ei deservesc 333 de locuitori cu dizabilități. Oameni cu inimă mare, așa sunt numiți colaboratorii dați de către tutelații lor. După fiecare din aceste femei sunt întărite câte 10 persoane cu dizabilități, o bună parte din care sau se mișcă cu greu sau în general sunt țintuite la pat. Elena Rotar muncește în domeniul dat deja 24 de ani. Fiecare persoană tutelată e vizitată de 3 ori în săptămână. Timp de 2 ore, dumnea ei urmează să pregătească mâncare, dacă e necesar, să spele vesela și să facă curățenie. Însă principalul totuși e altceva. Este такие люди, которые к ним никто не заходит. Sunt oameni la care nimeni nu intră, iar noi venim, le ridicăm dispoziția, ei ne așteaptă. Desigur, aceste persoane au nevoie de ajutorul nostru, ceea ce și facem. Procurăm produse, medicamente, dar principală e atitudinea, atenția față de ei. Она как за своей матери смотрит за мной. Elena îngrijește de mine ca de o mamă proprie. Aproape de 10 ani mă vizitează. În acest timp n-a fost spus niciun cuvânt grosolan. Este o femeie bună la inimă și receptivă. Lidia Balan muncește în domeniul dat ceva mai puțin. Una din persoanele tutelate de ea practic nu se mișcă. Pregătesc pastă cu sos și borș. Mă străduiesc să fac ceea ce dorește. În general vreau să spun că majorității din ei nu le trebuiesc produse, ci comunicarea. Eu sunt satisfăcută că am posibilitatea să ajut cuiva, să fac un bine. Pentru mărinimie și inima mare, în ajunul zilei profesionale, ambele colaboratoare ale Serviciului de Deservire la Domiciliu, la decizia prezidentului, au fost desemnate cu medalia pentru merite în muncă. Veteranul Marelui Război pentru apărarea patriei, Ion Sicinski, își sărbătorește astăzi ziua de naștere. A împlinit 101 ani. Felicitări omagiatului, i-a adresat prezidentul. Calea lungă a dumneavoastră de viață este nedespărțit legată de viața și soarta patriei, de tristețele și bucuriile, dificultățile și biruințele întregului popor. În anii aspri ai Marelui Război pentru apărarea patriei, împreună cu toți ați îndurat greutățile ocupației germano-române, iar după eliberarea raionului Kamenka ați mers la front și în rândurile Armatei Roșii v-ați eliberat patria și Europa, contribuind la fapta nemuritoare a poporului sovietic. Satul Iantarnoie. Aici trăiește veteranul Marelui Război pentru apărarea patriei, Ion Sicinski. În aprilie 44, după eliberarea raionului de fasciști, a plecat la front. Prima luptă a avut-o sub Orhei, în calitate de ajutor al ochitorului de tun. A participat la operațiunea Iași-Chișinău, apoi, în calitate de mitralior, a luptat pentru eliberarea României, Bulgariei, Iugoslaviei, Ungariei. A fost rănit la mână. U Vengriei. Am fost rănit în Ungaria, lângă mitraliere. M-am aflat o lună în spital și din nou la front. N-am reușit să ajungem la Berlin. Soldații ruși deja instalaseră acolo drapelul roșu. Ziua Victoriei, în 45, a întâlnit-o la Viena. După război, 52 de ani, a lucrat fierar în colhozul natal. Îi place cântecul și gluma. E un om foarte mărinimos, spun rudele. Tatăl nostru este un tată foarte bun de aur. M-a ajutat toată viața, și nepoții, și la învățătură, toți nepoții au crescut cu dânsii, că noi la lucru, un om foarte muncitor și la lucru și acasă ajuta pe toți. Mă bucur că până ziua de astăzi el se mai ține încă pe picioare. Ivan Valici e un om pentru raionul nostru, un om legendă.
o persoană la care venim cu toții, venim cu plăcere. Ne întâmpină tot timpul cu zâmbet. E comunicabil. Și un exemplu pentru tot tineretul nostru din raion și din Republică. De dragoste nemărginită de patrie. Un exemplu de dragoste față de viață, față de oamenii care îi înconjoară. Sincere felicitări, cadouri, flori și urări de sănătate. Toate le-a primit astăzi cu glumă și bună dispoziție. Ioan Sicinski cu nerăbdare așteaptă ziua de 9 mai, când la poartă din nou va răsuna îndrăgitul vals de la Viena. Către jubileul de 30 de ani de la fondarea Institutului Militar al Ministerului Apărării Remene a avut loc o cursă de ciclism. Ea a startat lângă monumentul ostașului necunoscut din orășelul Tiraspolul Nou și de acolo, într-o coloană unică, a trecut prin centrul capitalei. O asemenea cursă Institutul a organizat pentru prima oară, dar doritori de a participa au fost mulți. Au venit familii întregi cu copii. Prima oprire, Memorialul Gloriei, aici o clipă de reculegere în cinstea apărătorilor patriei. Participanții au depus flori de recunoștință în memoria celor căzuți. După aceasta, cicliștii au trecut prin centrul Tiraspolului, finișul în Parcul Biruința. Acolo pe toți îi așteptau soliștii Orchestrei Militare a Statului Major al Forțelor Apărării. Pe scena improvizată au fost interpretate cântece militar-patriotice. După concert, fiecărui participant al cursei i-au fost înmânate insigne consacrate jubileului Institutului Militar. La Bender au fost incluse havuzurile, în dată 3, în scoarul de pe lângă cinematograf, în centrul orașului și lângă muzeul sub cer senin de pe lângă Palatul de Cultură. Cupele au fost curățite, utilajul testat, totul e în ordine, lucrează. Фонтаны – это здорово, фонтаны – это весело, это дети, это взрослые, которые приходят на фонтан охладиться в жаркую погоду. Это классно. Очень люблю фонтаны. Îmi plac havuzurile, am mers pe alături și de parcă m-am odihnit. E un miros de vară, apa e curată și e foarte frumos. Havuzul sonor lângă Palatul de Cultură Tkachenko va funcționa în timpul sărbătorilor de mai, apoi va fi făcută o mică reparație. E nevoie de a înlocui o parte din utilaj. Astăzi au fost incluse și havuzurile din Râbnița și Slobozia. Mai multe despre aceste și alte noutăți aflați în ediția de seară Cab și pe rețelele noastre sociale. Cele bune în continuare și doar noutăți plăcute! La revedere!